Veniți aici, în fața camerei, vă rog. De ce? Pentru că mai am treabă cu dumneavoastră. Da, bine. Stați acolo lângă inimioară. Da? Am și o întrebare. Da. Din partea cui credeți că este surpriza? Da, cred că de la Nora Andreea și băiatul Dani. Cine e ea? Cred că nu ați ghicit. Mai aveți o încercare? Păi mai multe. Nora. O să vă ofer aici un magnet de frigider. Mulțumesc. Cine este aici? Aneluțu cu urme, Tainantă. Da, mulțumesc. Iar aici am un mesaj foarte lung pentru dumneavoastră. Iar acum o să vi-l citesc, da? Da. Dragă mamă, azi e o zi frumoasă și specială pentru tine. Este ziua ta. În primul rând, vreau să-ți urez un sincer și călduros la mulți ani. Să știi că nicio persoană nu există sub acest cer care să respire și să trăiască pentru mine precum o faci tu. Scumpa mea mamă, doresc ca în ochii tăi să lumineze mereu speranța, iar chipul tău sfânt să nu se întristeze din cauza despărțirii noastre. Da, mamă, știu, am plecat de lângă tine din cauza sorții, dar vreau să știi că mereu ai fost în sufletul meu și mereu te-am iubit și te voi iubi, chiar dacă ești departe de mine. Vreau să spun, chiar dacă te-am făcut să suferi, chiar dacă te-am făcut să scurgă o lacrimă, să știi că n-am făcut-o intenționat. Pur și simplu, voiam să fii lângă mine și la bine, dar și la rău. Dacă ar fi să-i cer ceva lui Dumnezeu, i-aș cere să dea tinerețe fără bătrânețe, ca să te știu mereu alături de mine. Îți mulțumesc pentru tot ceea ce ai făcut pentru mine. Vreau să mă ierți că te-am făcut să suferi, vreau să mă ierți pentru cuvintele pe care ți le-am spus, vreau să mă ierți că te-am făcut să plângi, vreau să mă ierți pentru tot, mămica mea frumoasă. Și să nu uiți că băiatul tău te iubește enorm, oricum ar fi el. La mulți ani, mămica mea, te iubesc și mi-e dor de tine. Din partea băiatului Neluțu, fata Ana Maria și iubita Monica. La mulți ani! Acesta și pentru dumneavoastră. Da, mulțumesc. Am aici și o sticlă de șampanie, tot pentru dumneavoastră. Iar acum avem și o dedicație muzicală, tot pentru dumneavoastră. Mama mea, rămâi viața mea, rămâi sufletul meu, și tăcușorul meu. Nu vă las, nu vă las, să moară lumea de necaz. Părinți ca la mine, nu mai vă doamne la mine. Mama mea, rămâi viața mea. De-aș putea cumpăra zile pentru mama mea, aș da prețul cel mai mare să o fac nemuritoare. De-aș putea cumpăra zile pentru mama mea, aș da prețul cel mai mare să o fac nemuritoare.
pentru tatăl meu, că a muncit atât de greu. Mama mea! Aș muri în locul lor, să aibă un trai ușor. Tatăl meu, măicuța mea, voi doi sunteți viața mea, câte zile voi avea. Mama mea, măicuțul meu, eu vă mulțumesc mereu, că am primit trăie și eu. Tatăl meu, măicuța mea, voi doi sunteți viața mea, câte zile voi avea. Mama mea, măicuțul meu, eu vă mulțumesc mereu, că am primit trăie și eu. O mama, orice ar fi, se roagă pentru copii. E la inimioară lăsat, nu treci o zi pe acasă. La fel și tăicuțul meu, mă, cât plânge de focul meu. El îmi vrea doar binele, ca să aibă liniște. O mamă, orice ar fi, se roagă pentru copii. E la inimioară lăsat, nu treci o zi pe acasă. La fel și tăicuțul meu, mă, cât plânge de focul meu. El îmi vrea doar binele, ca să aibă liniște. Tatăl meu, măicuța mea, voi doi sunteți viața mea, câte zile voi avea. Mama mea, măicuțul meu, eu vă mulțumesc mereu, că am primit trăie și eu. Tatăl meu, măicuța mea, voi doi sunteți viața mea, câte zile voi avea. Mama mea, măicuțul meu, eu vă mulțumesc mereu, că am primit trăie și eu. Mulțumesc Să mult de fiți tot. sănătoasă. Acum am și o rugăminte la dumneavoastră, Da. să le transmiteți un mesaj aici, în fața camerei. Ce simțiți dumneavoastră, persoanelor care v-au făcut surpriza? Păi nu știu, când vine să plâng. Sunteți emoționată, dar o să iasă. Că iubesc pe toți la fel, sunt copiii mei, toți. Că-l aștept și pe el să vină de departe. Și fata. Și că le doresc sănătate și să aibă grijă de noi în continuare. Doamne ajută! O să vă pun o melodie, dumneavoastră o să vă puneți cea mai arzătoare dorință, da? Haideți să vă văd! E mai multe! Mulți ani trăiască,